Așa, am pornit video, l-am pornit. Mariane, să-mi bat pula în tine și Salutare, începe frații ești mei, și bine de v-ați ținut la un șarpe nou ce ești. video. Aici Vorbesc, împreună Matone, bagă cu... Spania, adică. Aici împreună cu fratele meu Ștefan, Marian și China. Hai mă, dați-mi codul ăla. Păi, ți l-am dat. Păi În zi-mi chat, și mie, arătați-vă un joc 737 737 710. 710. Introdu. Am intrat, bă, ia uite, bă, suntem 4, bă, sparg buci. Bă, da. Bă. Sunteți amândoi la fel, mă, ce dracu aveți, mă. Eu am handicap, bă, aveam cancer de mult eu. Schimb. Dai Antonio pe 5, așa. Ce-mi Gata. place să Ia uite, bă, astăzi o să ne jucăm Phasmo, nu ne mai jucăm car mecanic cu frații noștri. Haideți, mă, muiștilor, puneți alea. Pe profesional? Adaugă, Da, mă, nu, bag bă. acolo. Hai bine, hai, bă. Profesor. Ce-mi pe noi. Bă, dar stai așa, eu n-am Ștefan, lanterne, n-am nimic. Dați ready. Ștefane, când intri în joc și să apeși escape și după aia în jurnal, să vezi ce s-a schimbat. Coai, eu m-am jucat azi Hai, singur. am dat ready, hai, să înceapă jocul, hai să ne speriem, ne căcăm pe noi. M-am jucat azi dimineață singur. A, poți să știu că poți să-i dai și Terminat. single player. Nu? Da, da. Mi l-am luat azi dimineață, că am văzut mesaje de la Kenny, să să mi le iau. No, perfect, că Poate mi l-am luat jucăm. și eu, hai, că acum ne jucăm. Deci să-ți moară copiii tăi, Marian, de nu ne jucăm. Ce-mi place să le Da, eu sunt supărat când îți fate mâna, mă. Da, eu ce să zic că m-a lăsat Și eu la nebuna aia? biologie. Hă? Eu ce să zic că m-a lăsat nebuna aia și nu mai am făcut niște mele. Să Și ce le faci, mă, copil prost? Dă-le dracu. Ia uite, bă, eu am intrat înaintea voastră. Deci avem aici și ea, deci, ca să știți, ne jucăm Phasmophobia, un joc de Nu curaj, și-a dat nimeni semnul. cum s-ar spune. Hai, suntem Începem aici într-o... într-o rulotă morții. Cred că mi-a dat creșcoaie. Nu filmezi? Da, filmez. Mă, bă, pula mea, facem așa un video. Aici cu Salut, cine la stăm? YouTube, salut. Oh, te pup, Marian, Nu ce râde să de faci? lângă mine. Ah, Mersi, e Ștefan, salut Ștefan. Dai, pe mine nu m-a băgat. Faci și mie o mâie. Ia uite. Hai, ia, pune-te să faci tu mie. Du-te dracu de aici. Asta e casa, mama. Ce taci, mă? Dau lim, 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 dau lim, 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 dau lim, dau lim, dau lim. Haide mă, pornește un monitor, băi. Uite-o, merge mouse. Te-a ajutat Dumnezeu. Hai, China. Sau cine te să mai Apasă mai- lui Antonio escape pe SC. S? Se încarcă aici. Am apăsat. Mă, nu vezi s-a schimbat? Ba da, bă, ești nebun. Sau, apare cu sau, card. da, așa mai ieși, apasă J. Apăs J. Băi, ești nebun? Și vezi că e acolo overview foto. Da, i-am văzut. Eu oricum l-am Da, urmărit. tot. Haide mă, ia, care e ăsta? Așa, descoperiți cu ce tip de fantomă avem de a face, deci am Cit investigații. puțin pentru voi. Se pare că numele fantomei este Maria Garcea. O cheamă Garcea. Haideți să o luăm așa. Deci, ia o lanternă. Dă-te Mersi, ia, bă, prostul. Garcea, îi zic. Luăm o Mă, cameră. tu e, mă fă termometru și... Ia o cameră. Și cam atât. Cum porneam, bă, așa? Mamă, n-am mai jucat jocul ăsta Așa, de... bă, cheile. Cheile de la luat. mașină sunt la mine. Trebuie să mă dau și La mai cineva față. a luat asta. Bă, Sunt ce la mine le luate deja. Ia uite, bă, pot să și alerg. Și eu. S-a închis ușa, bă. Mamă, bă, deja e măfă, e măfă. Maria, Sunt 6 grade aici în camera asta, băieți, ca să zici 7 grade de aici. bă, care era cu termometru și cu astea? Că nu mai știu cu sunetul ăla. Uite că am aparatul ăsta în mână cu spirit box-ul ăsta. Că ăla e să vorbești cu fantoma, mă. Ah, hello, spirit box. Morții. Ia uite, bă, facem o poză. Bă, dar unde-s bă luminile, bă? Asta e la casa asta sunt sus. În sus luminile, bă. Bă, eu cred că luminile sunt jos, nu? Te-ai dus în spate de tot? Da, sunt Bă, sus. bă, ăsta face, ia uite cum face ăsta. Ce are bare? 4 grade aici, pe holul ăsta aici. Mamă, eu 4 am grade plecat aici. bine, ești cuvântatul ala mei. Sunt sus la un pod. Aici. 3 grade aici, pe holul ăsta. Sus. Ha, mă, vă e frică, măi, muiștilor. Nu mai pot să alerg. Bă, dar uitați-vă și voi în fiecare cameră. Uite, n-ai intru eu în asta. Sus în luminile, mă, uite-le aici, cât știu eu, Aici e WC-ul. în coduri. 8 Băi. grade sus în pod. Aici Am e pornit luminile, dați drumul la lumini. WC-ul. Păi aprindeți luminile.
El are palate, eu am garsonieră. Am aprins 6 grade în pod. Sunt 3 grade pe scări, 4 grade jos. Băi, s-a oprit lumina. Uite o cameră. 8 aici, cred că trebuie să găsim freezing, că peste Mamă, tot. a luat curentul, mă, Zi, seara, băgat mea nu. și... Până la Ia rasa vină aici cu să-mi ăsta, bag. toți morți. Hai că poate pomenim toți patru. Ia că stau eu aici, mă. Stau eu la lumină. Stai tu acolo, îmi lua chiar Da. Dumnezeu să te ia. Sunt 5 grade aici, mă. Marian, succes. Chiar s-a luat luminile. Hai că s-a luat, da. S-a luat, mă, nu vezi cum se aprinde? Ah, ba da. S-a aprins, mă. Sunt eu prost. Aici, în camera asta, nu. Nu, bă, dar ce sughiț să-mi bag. Acolo. A, te vorbește Marian. Pe la spate. Poți, bă, faceți poză, os aici. Cui, mă? Stai așa Cine că fac eu. altcineva? Eu. Unde e văd? Aceea, în cameră. Uite o să... Pe preș. Oprești? A, uite. Poză. Gata, am făcut. Ia închide, bă, lumina. Închide, mă, Bă, dar lumina. unde e camera cu freezing să-mi... Să vă iau morți în Iatangan. Tangan. Ian Tangan. A, uite, ce Este pat ce caldare mă, asta. să- Este porul ăsta aici. Nu-i ghost orb aici. Bă, unde ești, bă? A, uite după ce se vede de aici, da. Poți deschide geamul? Nu merge. Nici Mamă, să-mi bag pula ce m-a speriat futuz asta. Mă, Bă, timp Doamne, mai ești reclam pula la... morții Mi-a trecut tu, așa Marian, cum să-mi bagă. mamă futuz. Mamă, ce m-am speriat, băga mea și pula Marian. Mamă, bă, ce mi-a trecut pe Bă. aici, bă. Cred că e ghost orb aici. Mamă, vine să plâng, bă. Mi-a dat lacrimile. La după cu aia. M-a lăsat singur, să vă bag pula în gură. Eu mă joc Mi-a singur. venit jos, mă, să văd Cred că dacă... vânează. Da, vânează măta. Vânează. Vânează Vânează, pul. mă, da, mă. Ba da, bă, vânează, uite. Da. Vezi că mai face așa cum vânează. O vânează pe măta, 5 Marian. grade, 6, dar cum faci? Cum faci Bă, acum? ești mă de ce închizi ușa? Bă, mă, că stricați ușa, mă. Zi mă, ce facem până la urmă? Am ieșit toți ca proști și ne futem cu ușa în cură, că Marian Băi, e Gata, da, și da, trece da. la obiective, da. bă, Băi, morții tăi, dacă mai închizi ușa, chiar te bat, dă-te în Gata, mă, gata. Lasă unul motion și senzor, lasă unul crucific. Am pus, Cine știi unde le-a am pus în motion? Acolo, la lumină. Când îl Deci stinge, care, trece. bă, noi n-am găsit camera, mă, handicapaților. Păi ia să zic că n-am găsit camera. Vreau eu, Păi hai, că- drag, să voi găsim niște- camera în pula mea odată. Lasă un crucifix. Bă, pula mea de Am crucifix, luat mai o dați crucea, bă, găsim dar camera. vreau și lumea Haide, am luat și... să ia și brichet. Haideți mai întâi jos peste tot. Aici în stânga am fost, deci nu e. haideți toți patru. Bă, așteptați-l, mă, și pe Antoniu. Bă, ce aveți, mă? Hai, Antonio, shift. Acum, gata. A, Obosit deja. Hai, Băi, S-a închis ușa, să moară, nu s-a închis ușa asta. Care aveți fingerprints? eu. Dă-te mă din față. Opriți lanternele care e pe ușă. m-a luat curent. A, ba, nu merge. De pe Nu, parte, nu. de pe parte. Nu e? 0,3, bă, cum funcționează asta de pași? Trebuie să fie cât mai mulți decibeli. Adică cât mai mare numărul ăla. Bine Exact. ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Aici sunt 11, 9, 7. Bă, dar uitați, cu termometru. ați luat termometru, mă? Bă, e hunting. Hunting. Mamă, Dă-te, bă! Închide ușa, bă! bă, Sunt pe hol, bă. bă, sunteți muiști. Eu nu mă uit. Eu să pun aici, intra la noi în cameră. Mă omor. A murit eu, băga mai și pula în Bă, gură. a venit de aici, coaie. Bine ești cuvântat, Doamne. Ce Am faci, ieșit, mă, bă, am ieșit. Băga mea și pula în gura voastră, din toți pe mine m-a luat. Ia mișit. Am 3 acolo de la pe tine. Muistul ăsta. Bă, dar a venit direct la noi, coaie, v-ați stins lanternele. Eu am plecat. Da, Bine, am stins-o. eu am stins. Nu era ușa deschisă, cu aia, cred. Bă, deci de Cine unde e a tot venit? timpul? De acolo, Nu, din capul eu- de tot. Eu eram primul deja. Aha, deci de acolo. Dar nu a fost nimic acolo, nu era niciun graf, cu minus, nimic. Camera n-am luat să punem. Cum pula pe tine. E mă fân, am înregistrat, că stăteam cu termometru. E clar. Haide, îmi iau o cameră cu tripod. Mamă, bă, ce-am scăpat, bă, și eram după ușă, bă. Haide, Hai, dar stai să punem Ok. și... GoPro. Stai să pun GoPro în funcționare.
Face ori face Mamă, acum. avem 15-25 Sanity cu aia. Bă, ești prost? Mamă, am 23 sanity, dăm Tile, băi. drăgă. Bă, să-mi face și mie Băi, poză, ce-am ai? luat, mă? Bag pula mea de Dacă Facem, luați unul poză, luați de la de poză unul. Ia, am și de la de M-a poză. aruncat. Hai că am luat eu temperatura. Bă, închideți-mă ușile, mă, când fugiți, mă, vă ascundeți, mă. Da, bă, i-am intrat primul și nimeni Trebuie să nimeni Da, n-a mă, cu închis aia, ușa. nu știu. Mie de-aia nu-mi place ăsta, mă, cu aia, harta asta, că n-ai unde să te ascunzi, băi. Bă, Ai, sunt unde să grade în ascund, camera hai. asta. Ștefan, Băi, dulapuri, nu există nimic. Aia, Zei. pula și tu. Ia De stai, aici a bă, venit cu aia. luminați Bă, spate 8 aici, grade. vin. De aici a venit. 11 grade. Mă după uite Gostor. încoace. 10 grade. Tu vezi China? Ce? Bă, 3 grade, aici e camera, 3 grade, 3,5. Nu e față, să fie mai mici. Mai mici. 3,6. 5, 7, Ba nu mă, Peste cât tot e asta. mic, că m-am filmat cu asta și peste tot e mic. Ba nu, uite aici e, uite, n-am auzit partea asta, sunt 9,7. 12 chiar. Hai să mă nu, cameră, că o clasic. să vâneze. 4,1. Bă, asta cred că e Aici, camera bă, mă care vânează, Veniți bă. cu apă. Bă, Pe m-ați lăsat pozele ăsta, singur, mă, vină unde și pe poze. sunteți? Vină Hai, și pe vină cu pozele ei, ăsta. vină înăuntru. Bă, dar mișcați-vă mai Bă, repede. Vină mai aici, înăuntru. Pe pozele ăsta. Eu? Cui? Păi da, n-ai scris de făcut poze. China. Am făcut. Cu aici, dă China cu ursuleț după noi, băgam și pula mea. A dat gol România? Hagi? Ia auzi, băi. Bă, Ei, Fii poză, fii poză. Uite, fii uite, poză. uite, pe poză, pe poză. i-am Bă, da, făcut. așa. Ce faci, bă, bă, bagabandă? Mai foi, mă, mai foi, bă. Da, așa-ți faci un selfie cu ea, gata. Băi, vedeți că e Stai, mă, să-i fac pozitiv. Uite ce urte. Gata. Când ne dăm o... Bă, eu m-am dus, eu eram lățit lângă ea, bă. Hai la Telefonul a după. fost cu aia. Bă, sună telefon, da. duceți-vă și răspunde și voi. Bă, duceți-vă, bă. Cine a răspuns? Nu sunteți bulangii? Aici după băieți unde Ah. vorbiți, nebunilor. Bă, eu mă duc să răspund la telefon, mă. Alo, Sună telefoanele, cadra. De acum pe aici au luat, bă. telefoanele. să Să ne știm, Stai deși... că sună. Hai să luăm sare și dale nebunii. Deci, Am făcut selfie cu fantoma. trebuia să lasă-mi pula mea acolo, nu ca prostul după mine. Fingerprints, dar Mi nu s-a s-a blocat PC-ul, bă. Ma, Bă, băi, n-avem nicio evidență până acum în pula noastră de Pride. Ce suntem? sunteți bulangii. Și mă, Dați în pula mea cartea. dă-mi Dacă acolo pace. stăm, că a avut calculare activitate. Da, gol, bă, Unde ia am cartea? Bă, am o cheie. Pită, Bă, m-aș cheia uita pe la care meci pe le-am, Chiș cheile Maker. pe care le-am găsit. Cheia o și pe... Ianis pare? Hagiu. Fantome, ia, dovezi. MF nivel 5, Sună, nu. sună, stai că sună. Fingerprints, Ce-ați luat, nu. ce-ați luat, ce-ați luat? Fingerprints, nu. Am luat eu carte, eu pun eu cartea și MFO aici, nu mi-a dat carte și Nu, MFO. Springbox. Ăsta. O să pun în baie, mă, să o pun aici. Unde să pun China? Pe hol sau în baie? Stai bă așa să-mi iau și eu ceva, bă, ce astea? Cartea. Stai că vin și eu. Îmi iau și eu E bricheta. hunting cu aia, să-mi bag pula. Ați Bă, intrat? e ăsta în casă. Te văd, unde ești? E hunting cu aia. Bă, omoară pe ăsta, omoară pe ăsta, s-a dus fix la el. M-a luat cu aia, să-mi bag garaj. pula. În garaj s-a spawnat. Uite, o Da. văd. Stai, uite, îi fac că fac o poză, uite, na. Meri. Toți morții tăi de urât, Hai, dar repede, la el. ești. În garaj s-a spawnat. Bă, ți-a sunat ceasul, mă? Morții tăi. Ia Deschide uite-te, bă. flow China, ce zici, mă? Ei, Bine, eu, asta ce Ștefan. Hai să facem un selfie. Ia uite, bă, ce doi. Bă, nu mai pot să fac poză, bă. Ce zi? Și ăsta cu aia de pe jos. Tu. Bă, am făcut morții în gură marea să-ți fac că m-am speriat. Ce e asta, bă? Uite, a A călcat în călcat sare. în sare, bă. A călcat în slăbăz. E lângă voi cu aia. E lângă noi? E nu este călcat în sare, ești chior. Marian, îmi suși pula. Du-te Bă, înăuntru. dar ce m-a luat buranjoica infectă. Hai, Marian. Noi n-avem bă nicio evi, băi. Nu avem bă Hai să punem și noi la mișto, că mi-e frică să mai mă duc. Ce cane? Dă-te dracu, mi-e frică să mai mă duc. Mă gândesc eu pe să deci iau bolă bucu. Bricheta. Să o duc după ei. E... Dă foc la casă, dă o dracu de aici de fantomă. Mă duc să iau tămâie și Am de te aud alea. dacă e. Cine, eu? Hai să luăm tămâia pe doi, Antonio, și când dă hunting le aprins, le aprindem, bă. Hai, dar dacă Hai mă să omoară mă fantoma, se fute măta. Dar vină cu aici. Ia Am tămâie ca să ținut o de aprind. bulangiul ăsta. Ia tămâie ca să o Bă, aprind. nu, ia-ți Dar ce te bricheta. luam, bă, ce te-ai luat? Ca să Vină cu tragi asta, ăla. să aprind tămâie. Waymod. Nu, Ce? nu aici. Waymod. Păi ia-ți tu brichetă, că am Mi-am și eu, că luat-o. mi-au aprins singur. Mi-au aprins singur. Uite. A, o și consum dacă. Ai și tămâie?
Stă măia în gură Hai. să ascult. Hai Ah, casă. Hai pe aici. Bă, Alo, alo. Bă, ajunge mai ușor din prima aici. Ah, Și fii atent. Stăm aici în cameră până dă haunt. Și când vezi că a dat haunt, a prins aia. mamă, tremură pula mea. să mor. Mamă. Bă, Deci să-i- aruncă să- cineva cu să spray spun la după în garaj. mine. Băi, sunteți Hai, bolangii, mă? Hai mă, suntem amândoi, mă. Hai, Marian, toți pe Unul pentru toți. drag. Dacă eu făcut mă, tatu a fost pe mă. Uite mă că-s dulapuri. Vânează. Marian! Balat. Marian! Vine. Uite, Bă, a ieșit, a venit de afară, bă, a venit de afară, Vine de bă. afară, a venit de afară. E A venit de Winston. afară, să mor, dar a venit de afară. Că m-am Bă, a băgat venit de afară, ești prost. M-am băgat de pe colț. A plecat să dus spre baie. Bă, a venit de afară, handicapat asta, mă. Dacă a poți venit să de pe ușa de afară. Ba da. Fix ușa asta de aici de afară, mă. Da, să lege de lângă voi. Morții mătii, cum a prins? Am aprins. Bă, Prost. hunting, mă. Băi, dar nu vă observați că noi e hunting, puteți să ieșiți. Eu te bag, găsit Băi, suntem ciocanul. bucuros aici, vă vedeți? Bă, Găsit ciocanul, bă. Îi fut un ciocan în cap, băga mie și... Ia vină fă unde ești. uite. Cu aia ne-a închis ușile. Ne-a închis ușa, ești prost. Aha, bag-te Dacă a înapoi. venit afară, nu chiar aici închisă. Bă, eu stai că Hai, am eu ți-asta, cheie, stai bă. că am eu cheie. Mă, E hunting, mă, sau ce drac se întâmplă? Marian, am eu cheie, vină încoace la ușă. Morții tăi nu văd ușa. Bă, dar de ce a venit de afară? Da, coaie, de ce a venit de afară? Eu nu înțeleg. Deci de aici a venit așa. Fara a Două dracu, venit. nu-i pun casă. Tin să Nu, că vin de afară. Te corda și aia porumbul, găinile astea. Da, mă, sau să grănească și ea oile, vacii. O, dar la bere, amără, băi. Da, băi, o viață avem. Ciocan. Hai, eu, Marian, bagă. Am mișto acolo. Bravo. Gol Hagi, Nu minutul ce 9. dau secundă. Bă, lasă-l pe Hagi, fă-l în Auzi. gură să-l fut. Gică Hagi. Bă, nici aia cu cruce n-a făcut nimic. A, mă, Gol. lasă așa, dă-i, închide ușile, dă-le direct. Gata. Ce și Am mă, plecat, ce-a spus A coaie? plecat de la aceștia. A fost prostul ăsta. Ia ce era? Aoleu! Bă, ia pune Pura puzimică. Da, ia pune amator, să Aha. ne dăm și noi seama cum funcționează. Fantom a fost eu Mai care găsi și pe... Hai că închid și eu episodul E ăsta. Antonio de la... A, bă, nu e asta. Fac și eu aici. Hai, noroc, sănătate, Doamne ajută.